De luna viitoare îmi deschid Gewerbe în Germania. Îmi transform pasiunea pentru videomaking într-o afacere și vreau să te iau cu mine în această călătorie. Ce fac mai exact? Ajut afaceri și creatori de conținut să-și crească vizibilitatea și veniturile prin videouri strategice pentru online. Vin cu idei, organizez totul, filmez și editez. Tu nu trebuie să-ți bați capul cu întrebări de genul: ce mai postez ca să atrag clienți? Când am timp să aleg materialele bune? Cine are chef de editat ore întregi? Știu cât de frustrant poate fi asta și exact aici intervin eu. Eu lucrez de acasă cu un copil mic, dar asta nu m-a oprit să găsesc clienți. De ce? Pentru că sunt activă pe rețele, postez conținut cu sens și asta aduce rezultate. Tocmai de aceea, deja din această lună voi avea nevoie de mai mulți clienți. Dacă ești în Germania și ai o afacere sau cunoști pe cineva care are, scrie-mi. Hai să vedem împreună cu ce provocări vă confruntați și cum vă pot ajuta. Acesta este primul reel din seria Afaceri în Germania. Voi documenta tot procesul, pas cu pas, cu bune și cu mai rele. Aici despre maternitate, motivație, viață reală de freelancing. Rămâi aproape dacă te interesează.